Hai, salut și bine v-am regăsit la un nou video. Suntem aici cu David, uitați-l în față. Ăsta e un video mai calitativ, alea că avem GoPro-ul lui. Și poate vedeți ceva schimbat aici. Deocamdată atâta zice. Nu da și mie subscribe. Trebuie să-i dea subscribe că e GoPro-ul lui și l-am promutat alea. Stați așa să vedeți acum bestiuța asta. Ia uitați furcă ce și-a pus David. Un XCM de la retro. Cred că are brațele 28, dar nu mai contează. Uitați instalația aici. LED. Dar nu mai îmi place pe hartila. Bă, du-te. S-a obișnuit și el cu fiștiesul și nu-mi place. Top auto ăsta. Ia, dă-i ceva, dă-i. Repede. Cum s-aude săratul. La cât a ținut? Du-te să dăm plăcă, mă. Aici afle direct. Uitați, flat. Vai de capul meu. Facem o pauză acum și după vă arătăm bestiuța. Hai! Am ajuns aici să facem un bike check. Dacă vă aduceți voi aminte, aici s-a mai întâmplat două bike check-uri. Deja vedeți aici ceva frumos. Ah! Mai faci și la mea? Dacă tu vrei. Păi zic. Perfect. Scoatem GoPro. Să vedem. Vedem aici. Judy cu sticăre de Lyric. Cadru 540S. Cox Rider, țavă goală. Să sperie femeile de cadru ăsta pe stradă. Genți Alex Rims după cealaltă, după Kilimanjaro. Frânele aceleași, cam toate piesele sunt aceleași. Pipa asta s-a schimbat, parcă să zic. Manșoane. Șoc de 530S, dar va veni un RockShox. De la mine. Răgălia asta. Ce zici, mă? Răgălia asta. Vezi că Au ce neoane am în picioare. câte a făcut? Du-te. Până câte a trecut asta și că e vie, bă. E vie. Pedale astea. Cele mai bune pedale, bă, Rock Bros. Niciun dinte n-a zburat. Și am Ce dat zici, bă? Ia uite aici. pedale retro, ca furca retro. Uitați-vă, XCM din Săracul, să scapă, iese vaselină pe din aici. cât o fi? 2005, 2006. Că nu e cu unul. Dă-i aici un flet repede să te vedem. Flet? Uitați aici. Șa de Kilimanjaro, să ne aducem aminte de vremurile bune cu șaua asta. Tot ce trebuie. În rest, toate piesele sunt aceleași. Chiar au rămas aceleași și merge foarte bine. Căpăcele de la roți. Cumpărate din Hervis căpăcelele. 100% cumpărate. Deci nu s-a întâmplat nimic cu ele. Uitați-l, bă, nebun. A, da, nebunul, dar... Asta nu o să apară pe vlog. E, nu. Mamă, nu mai știu cum să-l dau. Pe unde-l dau? A, pe stânga, pe dreapta la căcatul ăsta. Pe aici, așa? La smoke. Uite. Hai, da. Mamă, dar am picat. Aici am picat. Da? Nu știu dacă e ceva de genul. Cred că mai jos, bă, că te duceai în bot. Păi uite pe unde ai luat-o, că mai luat-o cu ramă atunci. Dar n-am cum să dau zoom de aici? Nu, dai pe când editezi. Avem 22%. Hai, că mai zic. Hai, Uitați gata, aici bestiuță. hai la Hai. Am urcat aici de muflet. Uitați-l pe David, își dă bicicleta acolo. La nu o să-l dau full. Doamne! N-am mai dat fletul ăsta de mult. Am luat prost! L-am luat pe stânga. L-ai luat aici și ai dat dropping. Păi l-am luat pe stânga și am pus frână. Că mă duceam direct în Bolbovan. Bolbovan? Așa când era să ai bolbovanul ăla?
Ailo! Nu mai simt nimic cu full-ul. Opa! A trăznit o leacă. Ce frumos au suspensiile acum. Ce vrei eu să faci? Hai să vedem în acțiune pe Mr. Dave. Așa, dai whip în drop. Da, să-ți arăt pe filmare să vezi cum s-a văzut. Ia uitați-l pe nebun. Hai, te duceai, Oleac. Punem pauză, că nu prea mai avem baterie. Dă-i, repede. Hai, v-am pupat. Uitați, stă ăsta pe telefon. Eu vreau să dau aici un transfer frumos, mai micuț așa. El stă pe telefon, n-are treabă. Stai să dau... E bine. Ce flet ai dat? Aproape. Și eu la fel am dat oricum. Am dat un flet cu fața de... Cum am dat eu ieri la ăsta. Îl dai acu? Hai să-l dăm. Va urma ceva terifiant pentru crossul acesta. Dar pun o pauză acum și o să-l vedeți pe David. Atâta zic, vedeți aici mare transfer. Vreo metri. Ia-l așa cu piciorul să vedem ce zic băieții. Și fetele poate. Ia dă-mă să-l măsurăm, Oleac. Și fiți atenți. El trage mai de aici trage. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, că pici aici. 7 metri. Atât s-a zis. Și dacă le iau la mai până acolo e 1 metri. Telefoanele. Haideți. Crossul ăsta va suferi azi. Vine nebunul. Uitați-l cum vine. Și-a plecat! Ce case a dat băiatul meu! Dacă aveai mai multă viteză, deci erai drept în aer, direct, flet. Că ai picat, drept aici ai picat. Hai că sună telefonul, da, normal aici ai picat. Haideți, poate îl mai dă o, da, vedem. Uite aici, dă-mă coborre, uitați-l pe David. Așteaptă să urci, ce faci dacă nu mai cobor? E GoPro la mine. E un zeb la mine, cum ar veni. Dă-te naiba! Bă, frână! Vezi că e rău de tot jos! Ce? Vezi că e rău! E groapa 3 metri are! Doamne, uita, mă duceam dacă nu puneam frână. Hai, dă-i! Eu vreau să te văd cum măsură gâtul. Moare! Vai de capul meu, ce-a dat cu janta! Ce-a dat cu janta! Nu contează, îi da cu janta. Hai da cu janta rău. Ia uite pe aici urme de bicicletă. Eu vezi flet. Ce vrei să faci? Băiatul le are, dacă a fost la concurs de XC, a trădat downhill-ul. Lasă-mă, că de niciodată. A trădat downhill-ul băiatul. Glumea, a fost acolo, că de fan a luat locul 3. Bă, nebunule! De capul meu! Ai, la... Bă, da, ești nebun rău! Eu nu știu pe unde.
O să auzi suspensiile astea. Ce-a făcut capul? Bă, dar eu nu știu unde e, mă, ăsta. Nu-mi dau seama unde e. Ha? Nu! Hai că l-am dat mai bine acum. Ma, fii atent! Ia vină repede. Vine cu a. Flat to flat. Ar merge, dar trebuie să ai puțină viteză și să tragi mult. Da, aici flat și după dai și pe ăsta mic. Caca. Caca. Băiatul zice caca. Ia vină că mai avem unul. Unul rapid. Da. Mai avem oare baterie? Nu mă, dacă o să dusese atunci pe rău. Nu mai avem așa multă, dar merge. E cam pe roșu este. Stai așa că e un mușur aici jos. Dă-te naiba. Știi cum a tras în ghidon când te-a văzut jos? Dă-te naiba, dar bou, ce ești? Cum a făcut cu foteca. Vai, pe mine. Hai zis că să pe două bicicleta. Doamne, bă, dar... Ești prost rău. Îmi faci cu somul ușă de acolo. S-audă cum am urlat. I-am sturzit pe urmăritorii mei. Oh! Cât am tras! Ai dat-o la chis. Hai, v-am pupat că nu mai avem baterie, poate mai filmăm mai încolo. Dacă nu facem autoroul cu telefon. Da, nu-i problema aia. Mai filmăm un cadru 2 cu telefonul și aia e. Hai, v-am pupat. Am revenit aici. Am încărcat GoPro. Nu mai avea baterie. Am mai prins un băiat cu noi. Mergem să-i dăm o linie acum, un traseu. Și după să încheie vlogul. Bă, poate nu se vede pe Willy că te bate. Am uitați-l pe nebun manual. Poate ne mâncă câini. Ăi, stânga, ăi. Oh. Ce bine e cu ful acum. Rupem mă cadru acum. Ia zi. Rupem cadru acum. Da. Nu o să arăte de fapt aici. De lumină. Dacă mergem pe sus, să rupe. Maxis. Maxis, Maxis. Dar nu mai pot eu. Îți vale, ui. Scandal, Da. Wanda. Haideți, revenim de sus, că pierdem timpul. Am ajuns aici la David Residence. Sau să-și ia plăcuțele, nu știu ce. Și a aruncat sucul acolo și uitați-vă cum sunt eu pe picioare. Că am vrut să dau flat. Am intrat să testez podeaua, cum ar veni. Podeaua, pământul unde săream. Era numai nămol de ăsta, numai... Și ce să fac? Numai pe picioare și acum trebuie să intre el să ia sucul. Uitați-l. Ți-ai luat plăcuțele? Le am acasă. Unde? Am pe altă, că n-am pe textul ăla de la tine. E flash ăsta. Să mă arăt. E. Nu l-arunca! Nu l-arunca! Hai, dă-i! Băi! Bomba! Uitați bomba!
Stai să dau mai așa să filmez ca lumea. Bă, dar de nu știu că n-am chef să dau pe țipa și pun toate curtea. Ține. Păi avem pe filmare, că oricum filmez. Ia să vedem. Oaleu. Bă, e și rece și așa ciudat. De? Vai de capul tău. Da și mie, țăranule! Nu fi, mă. Ce-mi dă asta, dar... Te urci după el. Mă urc! A aruncat în barcul acolo, pe terasă. Vreau să... Luăm să bem și le aruncam acolo. Pepsi, asta în trambulină. Bă! Bă, dacă vei la mașină... Ia de acolo, că am vrut să-l am în poartă. Stai așa. Unde e? E acolo, partea alta, am vrut să dau la poartă. Stai așa. O, ce mi-am prins mâna în poartă, bă, ce prost sunt. Bă, ia caută-l, cred că l-am băgat iar pe terasă. A, nu, uite-l aici. L-am aruncat, i-am dat în drum de... Gata, hai. Bă, lasă-ți... Bă, tipă! Ce prost sunt. Ține. Fac o schimbă de atât. Dacă mai stai, până la cât stai? 2. Bine. Bum, pica în cap. Lasă-l, gata. Încă o dată. Să-i și văd așa sus. Îmi vede lumea mucii din nas, da? Vezi, poate le putea să... Bă! Nu mai gata. Te bagi după el. E aproape, poți să-l iei. Aha. Stai, mă, vrei. Pui și tu ăsta pe gard. Că ajung acum și-l ia. Unde pui? Pe gard. Fii atent. Odată încă da, gata. Mă bag eu după el. Unde? Trambulie, dacă Nu pică. mai dau, mă, gata. Odată. Nu mai dau. Odată, să fie pe video. Să ajungă lumea. Odată. Să ții handracu. Unde-s plăcuțele? Acasă. Păi nu le-ai luat? Am altele acasă. După el. Hai, hai, v-am pupat, ăsta a fost video. Am pupat.